Asociația de creație Vremea. Scenariul Victoria Tocareva și Gheorghe Danelie. Regia Alexandru Serăi. Imaginea Gheorghe Cuprianov. Scenografia Boris Nemecek. Compozitor Gheorghe Gladkov. Dublat la studioul Moldova Film. Regia dublajului Tamara Moraru. Sonorizarea Andrei Buruiană. Consultanți: comisarul de miliție de gradul 3 Volkov și polkovnicul Goloborodko. Rolurile dublează De aici sunt șerpi. Care șerpi, mă? Cobre. Ia lungește, Cămila. Culc-te. Auzi? Culc-te. Vas. Docente. Mai docente. Nu vrea să se curge. Cine-și jocrâtul? Auzi? Îți deci jocrâtul. Culcă-te, dromaderule. Îi... Uite acolo, nu cel galben. Mișto, cum se întunecă, îl șterpelim. Spune, te rog, cât cântărește coiful ăsta? 5 kg, 240 de grame de aur curat. Da, grea căciuliță. Tovarășe polkovnic, e vorba de o comoară arheologică unicală. Toate informațiile confirmă că e tocmai coiful acela pe care l-a pierdut Alexandru Macedon în timpul expediției sale în India. Pe Slavin, vă rog, trebuia să vă păziți mai bine relicvele. Păi am pus un paznic. Paznic. Pentru voi coiful e o relicvă istorică, iar pentru hoți un simplu bucătoi de aur. Îl taie bucățele, îl topesc, ori îl vând peste graniță. Vă să zic așa, identitatea tâlharilor s-a stabilit. Toți sunt recidiviști. Ermakov, Șeremetiev, Bieloi Căpetenie. Îmi dați voie? Poftim. Un criminal foarte periculos. Ce mutră respingătoare. Mamă, eu mă grăbesc. Ia că aduc. Mănâncă, dragul mami. Mulțumesc. Bună dimineața, Evgenie Bună, Mașa. Cum se poartă timp al meu? Nu e obraznic? E cu minte, e cu minte. Ia-l și dumneata mai din scurt. Bună. Așa. Am abonament.
Abonament. Bună ziua, Elena Nicolaevna. Bună ziua, iar nu mănâncă. Bună ziua! Bună ziua! Tovarăși, vă rog, atenție! Astăzi sunteți scutiți de dejun toată grădinița. Ura! Pornim într-un zbor cosmic spre Marte cu racheta. Comandant e numit Igoraș. Igoraș, tu vei fi azi comandant. Înțeles! Și acum puneți mâna pe lingurile cosmice și luați câte o gustare solidă, căci racheta se întoarce pe pământ numai la prânz. Genial! Evgeni Ivanovici, puteți ieși pe o clipă? Mă scuz, sunt ocupat. Dar tovarășul insistă. Te-am prins eu. Trăiască docentul. Da! Cu asta ne lăsăm, găinărie. Facem capital, nu glumă. Îmi iau mașină cu magnetofon. Mă pun un costum fain și o tund la Ialta. Fiți gata. Acum și arestăm. Hei, ce se aude? Un flash coiful. Am prins pește. Unde? Ce fel de pește? La debarcader. În copcă. Ciorâle, știi să înnoți? Cum vine asta? Să te cufunzi. La funda cu șica pe frigul ăsta? Nu ne-a fost vorba pe așa? Ne-au mirosit copoi. De unde știi? Presimt. Eu întotdeauna presimt. Spargem gașca. Bună ziua! Gata, am rupt coiul. Intrăm la zdop. Nu ne temem, noi dealul, noi dealul, noi dealul. Unde împlic fără rost, lup bătrân și prost. Nu ne temem, noi dealul, noi dealul, noi dealul. Unde împlic fără rost, lup bătrân și prost. Bravo, copii, să aplaudăm. Ei, și acum ce urmează? Vine lupul. Sunt lupul feroz și crunt, purcei când mă văd să scund. Ce să vă spun, îmi place. Dar știi, Goraș, spune ceva mai fioros. Sunt lupul fioros și crunt, purcei când mă văd să ascund. Евгений Иванович, там этот, ненормальный пришел. Bună ziua, dragă tovarășă Troșcă. Ia loc, te rog. Află că i-am prins pe tălhari. Fereșterile mele. Cu ce? N-am găsit coiful la ei. Am cotrobăit peste tot. Nu-i și pace, iar ei, tac, nu vor să spună unde-i. Și mi-a venit o idee. M-au rugat să ți-o spun și dumitale. Vă ascult. O să zică așa. Noi îți lipim o perucă, Așa. îți facem un tatuaj Așa. și te băgăm la închisoare. Cum așa? Dar pentru ce, mă rog?
E genial, doar sameni cu el ca două picături de apă. Nu înțeleg nimic. Doamne Dumnezeule, judecata a fost, cei doi au luat câte 4 ani, o nimica toată, iar ăstuia, care te-am confundat, i-au dat 8 ani. Primii stau acolo, în Asia Centrală, iar ăsta e aici lângă Moscova, cum e clar? Nu. Doamne Dumnezeule, te băgăm cu ăștia. Ei cred că mata ești el și afle de la ei unde-i coiful. Acum ești de acord? Nu de acord. De ce? Știi că ai caz. De ce am să spun acasă, ce am să le spun lor? Le spui că pleci la un simpozium, la o conferință. Nu se poate. Am și eu lucrul meu, copii, vine bradul de anul nou. Și în genere, nu e etic. Etic, neetic. Așa e la noi, ne batem capul cu ei, îi luăm pe chezășie, îi reeducăm. Ar trebui să facem și noi ca în Turcia, în vechime. Băgau hoțul într-un cazan cu rahat. Ei se vedea numai capul și mi-ți-l cărau prin oraș. Lângă cazan, un nenicer cu sabie și la fiecare 5 minute jap cu sabia peste cazan, că dacă hoțul nu trage capul înapoi, el zboară. Și uite așa toată ziua cu capul în rahat. În Turcia se poate, acolo e cald. Să o șparlești, să o tunzi. Foarte bine. Să spui minciuni? Să tai piroane. Bine. Mișto. Dar berărie? Borătoare. Tâlhărie. Rasperdaf. Exact, un om rău? Caiafă. Om cum se cade? Am uitat. Acuș. Băiat Gigea. Chiar așa, băiat Gigea. Peruca. Se poate să încerc. Trage. Trageți mai tare, clei special, poți să te speli pe cap. Natural. Seamănă. Seamănă, dar e bun. Iar acela e rău. Ei, cum vă place la noi? Foarte. Dar unde e patul meu? Alege. Trebuie să iei patul cel mai bun. Și care e cel mai bun? Evgeni Ivanici, doar ți-am spus. Lângă fereastră. Uite acolo. Dar văd acolo niște lucruri. Aruncă-le jos. Când vine stăpânul îi spui cât, șparlește și așa mai departe. Ții mine. Țin. Gata, se întorc de la muncă. Nu uita. Susține morțiși că ți-ai pierdut parțial memoria. Dacă sar la bătaie, bate imediat în ușă. Bine, adică mișto. Băi, tu de ce mi-ai aruncat boarfele jos? Țist! Auzi tu? Vorba aia! Ce vorba aia? Șterge-o, nu fă gălăgie. Băi, ăsta-i docentul, ei! Noroc, frate! Noroc! Câți de aici? Exact, câți? Să șterpelească că-i rup coanele de jocretului Scot Balcâjii. Toată viața ai să cumperi doctorii, sardino, macaroano, caiafo, Nabucodonosor, curcan din Burgundia. Așa și trebuia să spui. Salut, frățesc!
Wow! Pe cine-l văd? Ce-l tare! Hârbulică! Al dracului meu! Puișor, nu ți se pare că locul tău e lângă Hârdău? Cine e ăsta? Nicola Piterski. Pe cât ți-am spintecat eu, câte mați am scos eu, la câți colivă le-am păpat. Ușurel, nu te aprinde! Îți scot balcâzii! Ajutor! Huliganul vrea să-mi scoate ochii! Nimic grozav. Chiorâlă! Ce? Unde ai ascuns coiful, zăpășitule? Eu? Ei? Păi parcă era la tine. Da? Și ce-am făcut eu cu el? Eu de unde să știu? Te pun în colț? Ce spus? Îți dejgiocritul. Ce vrei, docentule? De unde să știe unde-i coiful? Îl țineai la tine în torbă. Cu torba veneai, cu torba și plecai. Dacă ne-au găbjit, nu mai era acolo. Tu l-ai pierdut, dar eu-ți de vină. Una, două și eu-ți de vină. Și chiar nu se amintești nimic? Nici o pleașă. Între ele am căzut de pe poliță drept în cap. Uite așa, cu o parte țin minte, cu alta nici o pleașă. Jură! Să-mi fund ocna pe viață. Țin minte, l-am furat, ne-au judecat, dar la mijloc se rupe piața. Așa nu se întâmplă, ba, ții minte, ba nu ții. Se întâmplă. Odată eram criță, m-am trezit la miliție, nimic nu țin minte. Ei, mi-am zis... O, leagă cățeaua! Cum am sosit la Moscova, ții minte? Nu. Ei ne-am măciuat într-o preață. Și mai departe? Am pilit. Stai, tacă-ți șlancă! A venit la tine un nene și a spălăvrăgit în curte. Al cui nene? Ziceai că e garderobier în sala aia de concerte. Am uitat. Și pe urmă? Ne-am dus la speculant. Unde? Pe bulevard. Care bulevard? Cum se numește? Pe unde umblăm? Asta nu știu nici eu, dar locul țin minte. La voi. Tăceți din gură. Caracterizat avionul numărul 76 603, sosit din Moscova, raidul 407. Unde mergi? La Nu, treaba mea e să educ copiii, nu să cutreier Uniunea Sovietică cu pungașii voștri. Mă cheamă polkovnicul și îmi zice: dacă aceștia doi nu-s din Moscova și nu știu denumirea străzilor, pot arăta totuși locul. Le aranjăm o evadare falsă și ne vor aduce la coif. Dacă, bineînțeles, îl puteți convinge pe tovarășul Troșkin. Nu o să-l convingeți? Las toate treburile, zbor încoace, prind un taxiu, iar dumnealui că nu vrea. Da, nu vreau. De ce? Am 100 de copii în fiecare an. Și fiecare cu mamă, cu tată, cu bunel, cu bunică. Mă cunoaște tot raionul Cereomușchi. Iar dumneata vrei să mă plimb prin Moscova cu o mutră de bandit, ba și în compania ăstora. Pentru că vine vorba de bunică. Am trecut azi pe la dumitale și le-am spus că simpoziumul se prelungește cu 2 săptămâni. La 10 fix, lângă depozitul de armatură, șoferul e omul meu. Da banii, boarfele. E în regulă.
într-un stoc de fân, eu știu locul. Ne îngăbjesc. Să mor eu când ne îngăbjesc. Ei, duceți-vă dracului. Nu vreți, mă duc eu și singur. Da. Nu-i prea comod vagonașul. Nu-i nimic, nu-i departe. Repetă misiunea. Trag mașina lângă depozit și mă ascund să nu mă observe nimeni. Când simt că ăștia s-au băgat în cisternă, o pornesc fără să mai încarc ciment până la Libacan. La răscruce lângă cenerie opresc și mă duc să beau ceai până ăștia nu ies afară din cisternă. Executarea. Înțeles. Ei, băieți, hai! Încotro? La armatură. Dar unde e armatura? Acolo. E? Unde acolo? Acolo. Ce fel de armătură e asta? Acolo e la cătușerie. Nu, croncănit. Armătura e dincolo. Lasă croncănitul, am văzut cu ochii mei cum scotea de acolo armatură. Uite. Înainte? După mine. Am scăpat. Cine m-a oprit? Cred că e închisă poarta. Dă drum. Ajunge. E plin butoiașul, închide. Și ziceai că îți fii gol. Mare plăcere. Ca în Turcia. Rup? Da. Mai iute-mi. Hei! Da, eu! Nicolae Grigorici, nu-ți dai seama că n-are niciun rost? Dumneata, ce crezi, că ei au ieșit prin furtun? Dar unde-s atunci?
Nu văd niciun pai pe aici. Ved că nu schior. Iar ai uitat ceva. Poate să în altă parte. Deci diocretul. Tare bun, ciment. Nu se spală deloc. Dar tu de ce ai fugit? Toți au fugit. Și eu am fugit. Acum și-l curăță, să înfund ocna pe viață. Hârbule măi, spune că nu ne-a fost vorbă pe așa. Spune tu. Șterge-o aici. Îi tu n-auzi. Șterge-o. Nu ești om bun, Chiorâlă. Rău ești ca un șacal. Ăsta ne vinde. Auzi, docente? Cum îl prind, dă din plisc. Bine, îl luăm cu noi. Pește-l! Hei, tu, hei! Fătilda! Câți ani ți-au dat? 1 an. Acum îți mai lipesc vreo 3. Pentru fugă, articolul 188. Docente, hei, tu, hei! Și ne facem acum, mă? Ne pornim așa. În halul ăsta? Ne găbjesc. În halul ăsta. Facem și noi pe sportivi. După mine. Ridică bariera, nene! Salut, sportiv! Salam aleikum! Ce doriți, tovarăș? O clipă. Salut de la Slavin. De la care Slavin? Vladimir Nicolaevici. Nu-l cunosc. Dar ce doriți? Ni s-au rezervat niște locuri. Dar cât sunteți? 3. Adică 4. Unul e pus. Vă aranjez pe toți. Dați pașapoartele. De seară. Din ce asociație sunteți? Rezervele de muncă. Cei de la Dinamo fug? Toți fug. Cheia. Ni s-a dat doar cheie. N-ai obișnuință. Crăp de foame. Și eu. La închisoare se ia cina. Macaroane. Ia ascultați. Nu se mișcă nimeni de aici. Acum mă întorc. Tovarășe, n-ai putea să-mi împrumuți pe câteva minute o pereche de pantaloni? Nu ne-au venit încă bagajele și îmi trebuie... Poate facem un domino? Mai târziu. Miliție. Leitenantul Slavin, vă rog. N-avem niciun Slavin. Cum adică n-aveți? Așa și nici n-am avut. Sunt docentul. Ei, și? Un moment. Cum? Nu v-au prevenit? Despre ce? Băiete, ce oraș e ăsta? Novocasimsk. Da, Alebacan unde-i? Departe, la vreo 30 de kilometri. Luați loc. Mulțumesc, stau și în picioare. Iată despre ce e vorba. Sunt din Moscova. Director la grădinița de copii numărul 83. Aha. Suntem 4. Și toți sunt directori? Aproape. Ei, hai, vă ascult.
În cisterna cu care am sosit era ciment. Întâmplător. Mi-am rudărit grozav toate hainele. Mi-e incomod, dar vă rog foarte frumos. Împrumutați-mi 19 ruble și 10 copeici pe 2 zile. Și credeți că o să ajungă pentru toți 4? Ajunge. Zău, am socotit bine. Să mergem. Aici va fi sala cu jucării. Iar aici? Frumos. Aici sala sportivă. Mie îmi place. Foarte bine. Așadar vii cu ceilalți directori și eliberați camera de radiatoare. Le cărați prin partea aceea. Și acolo e o ușă. Le clădiți sub scară și vă plătesc 20 de ruble. De acord? De acord. Dar am o rugăminte. Dați-ne voie să lucrăm noaptea. Iar cele 20 de ruble, să le lăsați, vă rog, îi fie și în dulăpeul ăsta. La ușă puneți un lacăt. După ce cărăm radiatoarele, ușa se eliberează, noi intrăm pe aici și o să ne luăm plată. Dar ai în vedere, scumpe coleg. Pun un lacăt solid. Șah! Mergi cu iapa. Mergi cu iapa, bău. Câți de aici? Mult! Să avem pardon. Mulțumesc pentru atenție. Gata. Încă nu. Eu pun briciul, voi haina și pantalonii. Numai haina. Așa. Și așa. Uite așa. Mergi cu iapa. Câți de aici? Să-mi fund ocna pe viață. Uite așa. Așa rămâne. Așa rămâne. Mat. Întoarce haina. În cine dai? Tu ce faci, răi? Tovarăși, ce-i cu voi? Încetați! Îl omor! Te dezbraci imediat și întorci hainele. Dă-mă figă, nu vrei? Și-o trebuie! Scoate haina! Aici! Rușine! Rușine, tovarășe! Sus! Ascultă aici. Dacă nu vreți să ne merim iar la zdup, dacă vreți să punem labă pe coif, de azi înainte vă lăsați de mardeală. Nu beți, nu jucați, nu furați fără mine. S-a terminat cu jargonul și poreclele. Vă adresați unul altuia numai pe nume, chiar când suntem între noi. Pe tine cum te cheamă? Gavrila Petrovici. Pe tine? Fede. Pe tine? Ali Baba. Am spus doar fără porecle. Așa-mi e familia, dar mă cheamă Vasile Ali Babaevici. Vasea. Bine. Ca pică milă. Mie o să-mi spuneți Evgenii Alexandru. E clar? Eu vă întreb, e clar? Clar. Cereți? Cum se întunecă, umflăm niște bani. Îl luăm pe ăsta? Toți. Păi ăsta după primul pont o să dea din plisc, ca Iafa. La primul zexe. Fedrea. Ia trece încoa.
Șezi, iau hârtie și scrie: Caiafă, pune liniuță, înseamnă om rău. Să dai din plisc înseamnă să trădezi, să mărturisești. Pune semnul moale. Zex, liniuță, primejdie. Pont, liniuță, jefuire. Ai notat? Și acum, Fedea, spune lui Vasea tot ce ai spus până acum, dar normal, în limbă omenească. Ei? Omul acesta rău ne vinde la prima primejdie. 71. Ce faci? 32. Ne-ți fraierești, Caiafă! Sazanci! Gavrila Petrovici vorbește urât! Lăsați vorba! Ce e? Și Vasile ăsta, Ali Babaevici, omul ăsta rău, ne-a scăpat pe picior un radiator, Caiafă! Aici! Omul și vinul. Poate că ăștia l-au omorât? Nicolae Grigorevici, la 8:30 a ieșit din hotel și și-a condus echipa la stadionul Orășănesc. La 9 fix a cumpărat 4 costume sportive. La 9:20 s-a apropiat de el un om de-al nostru, iar în momentul de față se îndreaptă spre noi cu o viteză redusă. Evgeni Ivanovici, dar eu credeam că nu mai ești în viață, dragul meu. Da-mi soamne. Poate să trag un somn. Gavrila Petrovici. Și așa suntem în văzul tuturor ca 3 pui pe o baligă. Dar tu vrei să tragi aghioase ca o javră. De ce scuip? Vasea. Ce șacal parșiv. Am jăfuit o grădiniță. Niște copilași sărmani. Ce băiețel cum se cade. Dar când vindeai benzină amestecată cu pișet de măgar, nu erai parșiv, ai? Aia e benzină. La ăștia, copii. Unde te duci? La închisoare. Stai! De ce îl ții? Ducă-se. Un an avea, 3 pentru fugă, 5 pentru grădiniță. Du-te, du-te, Vasilic. Citiți? Poftim, semnează. Bani pentru 4 inși. Hotel, diurne, haine. Pentru dumneata? Mulțumesc. Dar de ce pentru 4? Vreți vă mai car cu mine și pe Vasile Ali Babaevici ăsta? Ce să-i faci? Dacă îl arestăm acum, ceilalți 2 ar avea încă un motiv să vă suspecteze. Extraordinar. La Moscova vă opriți la adresa Trifonovskaya, numărul 8. Da, apartamentul? Oricare. Casa va fi demolată, locatarii au fost mutați. Adică nu se face focul? Nu se face. Nici lumină nu-i. Ei, vedeți? N-ar fi mai bine să locuiască la vila mea. Am o vilă lângă Moscova. Mulțumesc. Pe un teritoriu neutral mi-ar fi mai ușor pe suflet cu ăștia. Dar e adevărat că pentru evadare se dau 3 ani. Exact. Sper că asupra băieților mei asta nu se va răsfrânge. Desigur.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ei da dracului, se vede s-a deranjat bine la creier. Docente, măi docente, pantalonii de la miliție i-ai șparlit. Eu cu de la piață, nu de la gum. 1. Uite un taxi, oprește-l. Hai! Hai, doi! Ești liber! Liber? Hai, voi! Aici? Uite bulevardul, copacii, casa aceea cenușie. Ei, tu... Ești surd, ei! Ți-am spus limpede, acolo e un copac, așa. Poate un brad? Care brad, ei! Dar ți-am spus așa. Vorbește și tu cu rost! Cât de m-am băgat în taxi 8 ruble! Poate vreun iaz? Care iaz? Băltoacii erau. Poate vreo statuie? Statuie era. A cui statuie? Habar n-am. Un bărbătoi. Cu barbă? Na. Cu musteț? Naiba să-l știe. Într-un scoar. Cu gărduț? Ce? Închis. Cine? Bărbatul acela. Dar prost ești, ai? Cum să-l închidă? El e doar statuie. Încotro. Acasă. Cumpărăți hartă, blegule. Bilete la concert. Controlăm varianta cu garderobierul. Uite, l-am găsit! Uite! Uite bărbatul de care vorbeam! Dar iată și copacul! Fetiță, nu mă recunoști? Nu. Ascultă, docente, ți-am spus că am legat-o de gard cu asta. Ți-am spus? Mi-ai spus? Ți-am spus să nu mai calci pe la mine. Ți-am spus? Ei, mi-ai spus. Ți-am spus că te dau de-a dura pe scări. Ți-am spus? Mi-ai spus. Ți-am spus. Deci să nu-ți fie cubănat. Ce-i cu asta? Hai să vezi. Ștergeți-vă picioarele, vă rog. Ușa închideți. Hai tu... Vă place? Masa e gata, hai la haleală, vă rog. Bravo, Vasile Libabaevici. Cartofele. Dar și mai bune când le coci în jaratic. La casa de copii ne duceam în excursii, aprindeam ruguri și ce mai coceam? Dar cu mine pe front să vezi ce s-a întâmplat. Ajunsesem tocmai la Kursk și când... Auzi, pe front, când te-a aruncat tela pe scară cu scăfârlia jos, te-ai stricat cu totul la cap, băi. Da, ai dreptate. Creștea în pădure un brăduț, creștea și iar creștea. Și vara și în al iernii toi, în verde se îmbrăca,
veni la noi de sărbători cu crângele lui vin. Și voie bună adus cu minților copii. Sansanș, dăm niște bani, te rog. Vreau să cumpăr un chirogaz, primul său s-a stricat, mai facem un pojar? Bani, îndată. Nu-s. Și parcă aveam niște bani. I-ai pierdut. Și-ai fi scăpat pe jos. I-a șterpelit taxistul. Precis. Nu mi-a plăcut deloc mutra lui. Parcă noi avem mutre mai delicate. Și ce ne facem acum? Trebuie să ieșim la vânat, docente. Vai. Una! Ascultă, docente. Hai să facem o raită prin piață, ai? Nu. Mergem în altă parte. Ei, cetățeanul, nu trece acolo, trece aici, că zăpadă la cap cade și rămâi mort cu totul. Mătușico, nu trece acolo, trece aici, că zăpada la cap cade. Haide. Noroc. Bună ziua. Spuneți-mi, vă rog. Frumoasă vreme, nu-i așa? Frumoasă. Du-te. La revedere. La revedere. Du-te, du-te. Politeța e cea mai bună armă a hoțului. Tu la etajul 3, tu la 5. Executare. Vai. Ce oftezi acolo? Ia uite, șacal parșiv tot hoția. Și ce fui, mă rog? Pa uite, stau aici de zexe. Gata, hoția. Ei, am plecat. Ia așteaptă! Stai! Hai, copii, nu rămâneți în urmă! Bună ziua, Evgenie Ivanovici! Bună ziua, copii! Stai! Mă scuzați? Ca la balet. Lebăda albă. Îți place baletul? Da, păi.
În 54 am făcut cu nevasta un spațier la Moscova. Tot pe la baleturi măcara. Dar unde ți-e acum nevasta? Nu-i. A murit? Eu am murit. Trebuie să ne camuflăm, docente. Ce? Ne-a luat la ochi muiere. Acum nu mai scoți mutra afară. Ne găbjesc. Dați-mi pantofi de damă. 3 perechi. Numărul 42, 43 și 45. Ce piciorușe ai! Domnișoare, domnișoare, cât e ora? 6 și un sfert. Domnișoare, domnișoare, cum te cheamă? Tane? Da, pe mine, Fiane. Ești o prostă. Asta a venit atunci la tine. Nu doriți un binoclu? Ne-au luat la ochi și ne găbjesc. Ascundeți-vă în closet. Intră. Nadiușa, am un musafir. Poftiți, vă rog. Nu mă recunoști? Zic, nu mă recunoști. Mâine, în scoarul Teatrului Mare, la 5. Scuzați. Fetelor, n-ați greșit cumva ușa? Intră, nene. Și te colbează aici. Scuzați. Oare de ce nu vine? Aici ne găbjesc. Să ne ducem în de dame. Uite încă una. Plecăm. Banii! Banii, Isaac! Acolo, sub covoraj! Ține, ține! Am înțeles! Iată cine a furat banii! Caiafă! Lasă că-i să-mi răspunzi tu pentru caiafă! Ia încetați! Lasă că-ți răspund eu ție! Că eu ție! Păi-ja! Этот закон давно известен, мне интересен мир без песен, но если даже дождь идет с утра, надо, чтобы люди точно знали, нет оснований для печали, завтра все будет лучше, чем вчера. Проснись и пой, попробуй в жизни хоть раз не выпускать улыбку из открытых глаз. Așteptați-mă aici. Пускай капризен успех, он выбирает из тех, кто может первым посмеяться над собой. Пой, засыпая, пой во сне, проснись и пой. Все позабудь, что миновало, все, что Chemați-o pe tovarășul Malțăv. все, что ушло, обратно не вернешь.
только туда и нет обратно. То, что сейчас невероятно, завтра наверняка произойдет. Проснись и пой, попробуй в жизни раз не выпускать улыбку из закрытых глаз. Fedea, tu ești! Misha! Fedea! Noroc! Fedca, dar eu mă mulțig, tu ești sau nu? Nu e! Du-te, alo, parte! Povestește, ce mai faci, cum mă duci? Ei, lucrez la usina de rulmenți, inginer, dar tu? Ei, bravo! Ia-o-ți asta. El e hoț. N-are haz, mătușo. N-are haz. După mine. Încotro. O să trăim la vilă unui speculant. M-am înțeles cu el. Cine este? Iermacov, Fedea. Am crescut împreună la casa de copii. Adică te-ai supărat? Știi ce e, docente? Tu desigur ești scos cu autoritate. Dar de ce să-mi spui față de mișc? Ai văzut cum arată. Nu ca noi. Ai văzut cum s-a bucurat. Dar tu cum mi-ai spus? Ce o să creadă despre mine? Ce să creadă? O să te invidieze. Să mă invidieze? Păi sigur, cine e el? Un ingineraș de rând și atât. Vai de steaua lui. Dimineața la lucru, seara înapoi, la nevastă, la copii, mucoși. Ei se mai duc pe la teatru. Ei, vara la sanatoriu, la Ialta. Se mori de urât. Dar tu ești hoț, gentleman al baftei. Furbei la dubă, furbei la dubă, romantică. Dar tu mai faci gât. Sigur că te invidiază. Trei, patru, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, mai sus genunchi, mai sus genunchi, mai sus genunchi, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, stați la mijloc, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, bate pasul pe loc, 1, 2, 3, 4, 1, 2, destul, destul, 1, 2, 3 bătăi, 1, 2, 3 pași pe loc, 1, 2, 1, 2, mai sus piciorul, nu îndoia genunchiul, 1, 2, 3, 4, hop, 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 jos, sus, jos, sus, jos, sus, 1, 2, bun, acum un frecuș cu omăt, 1, 2, 3, 4, vă place? Bine, eu am guturai. Îți de joc câtul? Numai asta știi. Mulțumesc. Da, Elena Nicolaevna, despre faptul că m-ai văzut la Moscova, nimănui nicio vorbă. De ce era în halul ăsta? Iau parte la un fel de concurs pentru cel mai bun barbalei. Scuzați-mă, scuzați-mă. Da? Haleala e gata. Doar v-am spus, să nu vă atingeți de nimic. Mai strici instrumentul. El și pe oglindă a desenat cu ruși de buze o muiere goală. Ce asta, mă? Vedeți la crăpat cornul! Oh? Cartofiele. Mâinile. Ce-i cu ele? Arată mâinile.
l-a spălat. Nici să mănânci nu-și dă pace. Ce e asta, băi? Ah, da. Sansanci, dă-mi 10 ruble, te rog. Vreau să cumpăr un Primus. Că acest plită nu vrea să ardă și gata. Ascultă comanda mea! Nu vă atingeți de nimic. Nu faceți niciun fel de foc. Tu speli toate rufile, iar voi... Iată, voi vă apucați de engleză. Învățați de aici până aici, mă întorc și controlez. Care n-a învățat îi scot balcârii, îi desjoc râtul și cum vine aia, îi mușc nasul. E clar? De la cine trebuie nouă engleza? Jefuim ambasada. Creion? E pencil? Yes. O masă? E table? Yes. O fată? Gagică? Nu, bă, pe englezește. Hei! Girl! Oh, yes, girl. Yes. O băcăs. Bună ziua! Adică dumneavoastră sunteți? Nu suntem noi stăpâniți la Moscova. Știu. Păi eu sunt stăpâna. Ăsta e Vasia, colaborator științific inferior. Bună ziua! Bună ziua! Bravo vouă, băieți! Curățenie, ordine. Pe bărbatul meu nici cu sila nu-l pus să spele rufe. Docentul ar pune. Hai să bem ceai. V-am adus o tortă. Fiica speculantului, puica asta, crede că tăticul e savant. Și despre noi a cântat că suntem savanți. Vezi să nu dai din plisc. Telefonez tatei și le întreb cine l-a luat la vilă. Niște colegi îmi răspunde, arheologi din Tomsk. Fugă și eu încoace. Anul trecut, când am fost la Tomsk, profesorul Zelențov ne-a primit foarte bine. Profesorul n-a venit cu voi? Nu. A venit docentul. Cum vă cheamă? Ludmila. Pe mine Fedea. Și la ce lucrați acum? Așa, căutăm. Doamne, ce interesant. Să rătești pământului niște taine vechi, uitate. Cum vă mai invidiez. Luați-mă și pe mine cu voi. Veți fi având acolo niște funcții care nu cer o pregătire specială. Bucătăreasă, să zicem, ori altceva. Totul depinde de talent. Am un cunoscut ce la savant, are numai 3 clase. Dar când îți pictează una de 10 ruble, să mor dacă nu zici că e adevărat. Ei, el e. Naiba știe. Îndată vedem. Scuzați, dați un foc. Nu fumez. Ei? Nu. Nu e el. Un copoi. Precis. Verificarea a arătat că coiful nu se găsește la adresele indicate de complicii docentului. Rămâne ultima versiune. Prohorov, garderobierul sălii de concerte.
Dar și această versiune a rămas neclarificată. Prohorov nu s-a prezentat la întâlnire. Probabil că ceva i-a părut suspect. A plecat de la lucru pe acasă, nu mai apare, trebuie căutat. Dar eu ce fac? Dumneata? Mii de scuze și mulțumesc din toată inima. Scoate-ți peruca, spală tatuajul, du-te acasă și fă-ți revelionul. Încă o dată mulțumesc. Dar băieții? Pe cerace dumitale expediem înapoi cherați. Nu înțeleg. Dar dacă îl găsiți pe garderobier, iar o să aveți nevoie de noi. Evgeni Ivanovici, n-am vrut să ți-o spun, dar află că astăzi a evadat din închisoare Belăi, docentul. A fugit? De necrezut, dar e fapt. Deci e periculos să mai umble astfel, travestit. Mai rabd o zi. Totuși e anul nou, sărbătoare. Băieții mei s-au pregătit și ei. Unde mai pui că nu trăim în oraș și e puțin probabil să dea peste noi. Bine, dar din vilă nu faci un pas. Da, am expediat scrisoarea dumitale soției lui Șeremetiev. Și iată răspunsul. E adresatul lui personal. Pe ziua de 1 luați masa la noi, promiteți? Eu promit! Păcat, așa femeie bună, iar tata-i tâlhar, speculant. Ei, ce-ați căscat gura? Cine v-a dat voie să ieșiți? Uite, a apărut. Vasea? Gavrila Petrovici și Fedea. Tovarăși, a sosit anul nou. Vă doresc ca în acest an nou să începeți o viață nouă. Multe se pot întâmpla, dar să știți, oriunde vă veți afla și oriunde mă voi afla eu niciodată n-am să vă uit. Am să vă găsesc numai decât. Iar acum, o clipă. Îndată. La unde s-a dus? Naiba-l știe. Acum nu mai înțelegi ce-ai cu dânsul. Dar ce ai aici de înțeles? Ne găsește și sub pământ și ne taie de regata. Cum chiar cu totul? Dar ce credeai? Ca pe ciuplitul, cu briciul, peste beregată, hârști. Și adio, mamă. Vai, ce șacal. Cioc, boc, cine a sosit la noi? Morgerilă, dragi copii, să împartă bucurii. Fedea, e vină cu a? Bine, dar ce-am făcut eu? Ei, hai, vină. Na, să-i port sănătos. De casă. Mare brânză, unde să-i port? Eu casă n-am. Hai să ai, Fede, vine timpul. Dar până una altă îți trebuie și la închisoare. Nu copii, băi. Asta ție, Vasea. Gavrila Petrovici, na și ție. Mulțumesc. Lene curată. Și mai am ceva pentru tine. Ține. Ei, hai noroc. Acritură. N-ar strica o vodcă. Dar ce, neapărat să te îmbeți ca un porc? Dar ce să mai faci? Putem sta de vorbă, ne mai descărcăm inima. Eu nu-s procuror, ce să mă bag în sufletul tău? Se poate să jucăm ceva? Te uite la el, ai găsit fraierul. Că tu ai 7 ani în mânică. Parcă e musai să joci cărți. Sunt multe jocuri interesante. Să zicem de vaporașul.
Na, poftim un joc frumos. De orașele. Îl știi? Eu spun Moscova. Iar tu, la ultima literă, la A, spui Astrahan. Iar tu la N, Novgorod. Ai înțeles, da? Iar acum tu, Fede. De ce eu? Ei, spune un oraș cu D. Vorcuta. De ce Vorcuta? Am stat acolo la dubă. Ei, fie. Iar tu zici ceva cu A. Jambul. Cum așa, Jambul? Pentru că acolo e cald. Acolo e casa mea și mama. Ei bine, hai să jucăm altceva. Adică eu ies afară, iar voi spuneți, mă întorc și găsesc. Ce zici, Fede? Mai bine ai găsit coiful. Taci din gură. Noi ascundem, dar el se uită prin gaură. De ce așa? E, hai, ești tu și ascunde, iar eu am să stau aici. Iar tu mă păzești să nu trag cu ochiul, na? Dar de ce eu? Cum ceva? Fede? Fiindcă zici eu cred tu, parșivule, ce ești. De ce asta e? Ascultă, docente, ai fost vreodată copil? Fost. Mamă, tată, ai avut? Avut. De ce ești așa de rău? Rău ca un câine. Așa. Ei, ai ascuns? S-a spânzurat hârbul. Ai venit. Și tu ești aici. Vroiam să mă bag la tine, dar am mirosit o capcană. Eu presimt. Întotdeauna presimt. Miteai, trebuie să mă ascund undeva. Să mergem. Da unde mă duci? Hai. Scuzați, doctore, că v-am deranjat degeaba. Nu nimic. Dați-i valeriană, ceai fierbinte și lasă doarmă. Mulțumesc. Te doare, Garic? Mă doare, Vase. Citește. Iar? Bine te-am găsit, dragă tată. Am aflat că tu stai la închisoare și tare ne-am mai bucurat, pentru că credeam că tu ai murit. Care lepră să-i fi spus hărbulețului că taică s-a dat ortul popii. Și mama tare s-a mai bucurat, pentru că atunci când a sosit scrisoarea, a plâns toată ziua. Dar mai înainte spunea că tu ești pilot de încercare. Încearcă cheile la ușă. Dar eu totuna mă bucur că ești în viață, pentru că mama spune că tu ești bun, dar lipsit de voință. Exact, lipsit de voință. Ne-a umflat arginții și a dat vina pe taxist. Câți de aici! Câți nu poarnă-i caiafă! Încetați! Ce soi de oameni mai sunteți și voi? Cum nu vi-e rușine? Aveți câte 40 de ani, v-ați trăit jumătate de viață. Ce v-a rămas în suflet? Ce păstrați? Ce vă așteaptă? Mocirlă, gunoi, spaimă și nimic omenesc. Opriți-vă! Opriți-vă până nu-i târziu, vă sfătuiesc prietenește. Auzi, docente, trebuie să ne cărăbănim. Doctorii s-au să ne părască. Nu ne mai părește. De ce? Eu așa nițeluș, i-am tăiat gâtul. Zace în fântână, puteți să vă uitați.
colonelului Vercenco din partea directorului grădiniței de copii numărul 83 Troșkin. Trebuie să mă descoper. Nu mai am dreptul să înșel pe acești oameni. Dacă se întâmplă ceva cu mine, vă rog să nu dați vina pe nimeni. Cât aveam de stat? Un an? Cât eu pentru că am fugit? 3. Cât mai iau pentru grădinița de copii și pentru casă? Să zicem 10. Cât este la un loc? 14. Și pentru o parșivenie de 14 ani să răb de o viperă ca asta? Care a aruncat bătrâna în fântână? Voi cum vreți. Eu mă duc la miliție. Du-te! De tine nu se atinge. Da, voi? Așa o să-l răbdați până o să muriți, da? Vase, auzi, nu de mult îi spun. Am guturai, dar el... Ajunge! Cu guturaiul tău! Veniți încoace! Hei! Unde sunteți? Acilica! De ce cu voi? Vrem să scuturăm covorul. Uite ce e, tovarăș. Finita la comedie. Mai întâi scot chestia asta. Na, priviți. 1, 2, 3. Închisoare cât se cuvine și mă las de asta. De hoție. Mă duc la lucru. Ce lucru? Paznic de noapte la colhoz? De ce paznic? Pot să curăț zăpada, să pun cărămizi, ori să traduc. Engleza o știu. Dacă am mai găsit și șapca aceea, cine-i docentul? Hoț. Hoț-s mulți, dar șapca e una. Da, pentru coif ne-ar mai scade din soroc. Unde să-l fi ascuns? Am căutat peste tot. Bestie! Îți spuneam eu că am guturai, dar tu râtul, mă puneai să mă dau la fund pe frigul ăla. Când te-ai sărit să te bagi în apă? Păi când ne-au găbjit, nu ții minte. Eu prin pește zice, dar tu du-te la fund. Și era un ger de 30 de grade. Ia stai. Ce zicea el atunci despre pește? Eu prin pește zice, în copcă, dar tu știi să înnoți. Păi a ascuns coiful în copcă, aia e. Exact! Uite la el! Ce-a mintit ticălosul! În copcă la Malahovca! Și ce-ai tăcut, boule! Măcar să fi lăsat un bilețel când te spânzurai! Haide! Ce ne facem cu el? Dă-l dracului să-l care e singur! Cum să-l duci că-i glas cu un porc? Haide! Arheologilor! Unde sunteți? Nu văd nici pe dracu. E acolo, la fund. Sai în apă. De ce eu ai? Una, două, sai chiorâlă. Vasea, auzi, Vasea, spune și tu să se bage el. Nu pot! E frig și o să răcesc. Ia auzi, da, Vasea spânzură, Bacu se teme de răceală. Salut, frățesc. Ia, hai la fund. Fuga. Fetițo, unde e debarcaderul? Acolo. Ce v-aș mai spinteca, dar n-am timp de pierdut cu voi. Stai!
Uite că s-au făcut 2. Și la vila a rămas 1. Stai! Ei? Unul gata. Bravo, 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 Fiodor Mitrovici, bravo! 2. Cu cât prindem mai mulți, cu atât mai bine. Da, noi? Ne predăm! N-au și tuns ei.